5000 10000 Fiecare oprire într-un oraș sau sat reprezintă o șansă de a înțelege mai bine cultura locală a țării pe care o vizităm. Ne plac peisajele mărețe și locurile pustii, dar localnicii sunt cel mai important aspect al călătoriei noastre. Fără o primire călduroasă din partea lor, felul cum percepem țara respectivă se schimbă complet. Suntem aici să observăm, să învățăm despre tradiții și obiceiuri fără să judecăm. Dacă episodul trecut a fost despre peisaje, astăzi e despre oamenii care trăiesc în acest mic oraș de deșert. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru pe nume Hans am pornit din nou în călătorie, de data aceasta în Tunisia, pentru prima dată pe pământ african. Dacă îți plac poveștile noastre, te rugăm apasă butonul abonare. Pentru tine e gratuit, iar pe noi ne ajută să creștem acest canal. Mulțumim! După câteva zile de stat în deșert, unde suntem doar noi și imensitatea de nisip, primul lucru care se termină de obicei și ne forțează să ne întoarcem la civilizație e apa. Așadar, trebuie să ne croim din nou drum printre dune ca să ieșim la asfalt și să ne întoarcem în Duz. Duz este situat în sudul țării, la limita nordică a deșertului Sahara. În vremurile de demult, era o oprire importantă pe rutele caravanelor transsahariene. Astăzi este o destinație pentru turiștii care sunt interesați să vadă deșertul și care vin aici pentru a închiria o cămilă sau o Toyota. Majoritatea locuitorilor orașului Duz sunt descendenți ai tribului Mrazig, care odinioară duceau o viață nomadă. Pe parcursul șederii noastre în Tunisia am fost la Duz de mai multe ori. E unul din locurile cu atmosferă autentică din Tunisia și nu arhitectura ne-a atras aici, ci oamenii, forfota orașului și piețele. Dacă vrei să cunoști cultura locală, trebuie neapărat să te oprești la piață. Noi facem acest lucru în fiecare oraș în care ne oprim, oriunde am călătorit. Dacă prima dată când am fost aici era duminică și străzile erau pustii, de data aceasta nimerim în zi de piață și ajungem printre tarabele oamenilor cu fructe și legume. La un moment dat am oprit camera atunci când am rămas blocați între două tarabe și a trebuit ca un ofițer de poliție să mute mașina pentru ca noi să putem trece. Odată ajunși în piață, luăm la rând magazinele cu produse tradiționale. E o perioadă în care nu sunt turiști și vânzătorii se laudă că au prețuri mici pentru ca produsele lor să fie mai atrăgătoare pentru străini.
Mhm. Ne pierdem printre magazinele care vând covoare tradiționale și ni se pare greu să alegem din multitudinea de culori și modele. Și apoi toate sunt așa de frumoase. În toată călătoria noastră prin Tunisia nu am văzut un covor urât și pe care nu am fi vrut să-l cumpărăm. Astăzi am fost la piață la Duz și am cumpărat o mulțime de legume și fructe. Pe tot ce vedeți aici am dat 15 euro, 75 de lei. Ulei de măsline, 1 litru jumate cu 5 euro. Tot. Stafide, alune, astea au fost mai scumpe, 20 de lei kilogramul. Măslinele la fel, tot vreo 20 de lei kilogramul. Roșiile și clementinele și cartofii sunt 2 lei 50. Astea cred că sunt un pic mai scumpe, pe la 3 lei kilogramul. Și 4 pâinici din acestea. Deci tot ce vedeți aici, incluzând uleiul, 75 de lei. Am cumpărat și 2 covoare astăzi, ambele cu modele berbere. Care-i fața? Pe partea asta la altă. Așa, așa, se vede? Ăsta e unul dintre ele, cel mai colorat, cu culorile cele mai vii, adică, care a fost 175 de lei, 35 de euro. Nu știm dacă e mult, dacă e puțin. Dar nouă ne-a plăcut. Și mai avem unul, tot cu modele berbere, foarte frumos de altfel, și acesta, mai simplu. Merge și pentru Hans. Dacă ar fi fost un pic mai lung, ar fi fost ideal, dar cred că merge și așa. Chiar dacă e mai scurtuț, e foarte frumos. Și acesta a fost 75 de lei, 15 euro. Am plătit 50 de euro pe ambele covoare. Noi am venit iarăși lângă duna aceasta, lângă Duna Mare, pentru că mâine vrem să mergem la piața de animale din Duz. Și ăsta este locul cel mai aproape pe care l-am găsit lângă Duz. Și cum duna asta e o atracție pentru cei care vin cu quadurile sau cu mașinile 4x4, avem spectacol aici. Am început bine dimineața asta, geroasă. Ne-am împotmolit în nisip. E 8 dimineața. Vrem să ajungem la piața de animale din Duz. E foarte frig. De asta sunt îmbrăcat așa bine și am zis să fiu și cât de cât în ton cu doamnele din zonă. Primul hop e să ieșim de aici. Drumul nu e departe, dar depinde cât ne va lua nouă până să ieșim. S-ar putea să trebuiască să dăm și la lopată. Am scos trepiedul și o să scot și microfonul, pentru că am văzut că lumea în general se cam sperie de microfon. Mulți ne-au întrebat dacă suntem de la televiziune, așa că voi filma cu camera fără microfon.
O să fie multă lume acolo la piață. Cel mai mult mă interesează de la piață nu animalele, pentru că, să fim serioși, câte capre și oi și cămile am putea să vedem. Pe mine cel mai mult mă interesează oamenii, fizionomia, felul în care sunt îmbrăcați, felul cum negociază. Să sperăm că putem să vedem toate astea. Văd că reușim și să ieșim de aici. Salam aleikum! Ne apropiem. Uite și un Mercedes ca al nostru. Se vând și furaje la piață, nu numai animale. Salam, bonjour. Bonjour. Toate mașinile acestea de pe lângă noi sunt cu furaje. Ne apropiem încet, încet. E deja foarte aglomerat aici. Se înghesuie oameni, mașini și animale. N-am văzut femei deocamdată, am văzut câțiva turiști totuși. Și multe animale, normal, capre și oi. Ce mic e! Cred că are câteva zile ediția asta. Așa e? De câtă ureche are capra asta. Bine e tăiată. Bine e tăiată, da. Animalele se testează, se pipăie. Ia uite. Să vadă dacă e grasă, e slabă și așa mai departe. E multă lume, e cel mai mare târg de animale din zona Kebili, unde ne aflăm noi, și se întâmplă o dată pe săptămână, joia. Ne-a spus un tunisian ieri că în decursul anului trecut carnea s-a scumpit de 3 ori și acum un kilogram de carne ar fi 75 de lei. Foarte mult. În condițiile în care noi am văzut mai multe măcelării de cubrutării. Da. Deci sunt mari consumatori de carne. Micul dejun de astăzi e o frigăruie. De ce e? De oaie sau de capră? Te prins? E cu ficat, cred. A, e cu ficat. Pe care am plătit mai puțin de 1 euro. Da, 2 dinari și jumătate, asta înseamnă 4 lei. vreo 4 lei, da. Vrei să guști? Nu. E foarte iute. Aici se mănâncă cu multă harisa. Mai simți gustul sau ești anesteziat? Arde ceva acolo în depărtare, dar nu se îngrijorează nimeni și sunt niște flăcări destul de mari.
De aici de sus avem o vedere mai bună despre cum arată piața de animale din Duz. La umbra palmierilor, pentru că vara probabil e foarte cald și oameni și animale suferă. Nu știu unde sunt cămilele. Ar fi trebuit să fie și cămile. Suntem într-un magazin de ceramică, lângă sucul de animale. Domnul face încălțări. Ça aussi pour femmes. Regardez, ça, ici on fait avec pour femmes ça pour le dessin. Et ça, par exemple, ça, et ça pour femmes aussi. Aha. Deci astea două sunt pentru femei, 38 et ça încălțările c'est astea. 38. Aha. Și astea tot pentru femei. Foarte frumoase. Și celălalt, cel maroniu, e pentru bărbați. Et ça c'est 40 heures. 40, 39, 40 comme ça. Très beau. C'est pour femmes ça. Asta e pielea. Ce moale e. Din care face pantofi. Foarte frumoși pantofi. Da? Unde să-i porți în România? Ça c'est pour femmes ça. Cum arată. Comme celle-là. 43. Vous les mettre aussi ça, vous les mettre fermé comme ça, ou vous les mettre ici comme ça ouvert Aha. dans la maison, oui. Ah, ok, j'ai compris. Deci când închizi așa în spate, poți să-i porți în casă, ca și papuci, și altfel pe stradă, ca pantofi. Oui. Et c'est double le cuir, c'est double. Zice că e des piele cuirs, dublă. comme celle-là. C'est double le cuir. Ok, ok. Oui, c'est doublé. Aha. Ouais. 100% travail à la main et cuir. Hai să gustăm un ulei de măsline. احنا نبيعوا فيه ب 10000 والحمد لله. Bun? هم ناس ب 5000 ب 10000. Mi-a plăcut tare mult la Duz astăzi și Este viu, așa, e vibrant, e... da, și piața a fost foarte autentică, doar cred că am mai văzut vreo 2-3 turiști, în rest numai tunisieni. Și da, multă gălăgie vie, oamenii se tocmeau, multe animale, dar așa cum spuneam de dimineață, cel mai mult ne plac oamenii. Și ne-a plăcut piața.
Dacă mai stăm mult în duz, eu cred că mai cumpărăm, mai găsim ce să mai cumpărăm. Covoare, ulei de măsline și așa mai departe. Da, arată foarte bine. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare